Ce cadre frumoase poți să găsești aici. Popocelul ăsta așa și clădirile astea. Chiar zici că sunt din revistă. Ia uitați aici ce căcăței uscați se vând la un magazin de specialități. Mama, am trebuit să o vedem și pe asta. Cine conduce metroul ăsta? Asta este noul funcționar de la ANAF, respectiv de la Ministry of Finance. Am găsit și templul, iată-l aici este. Mama, au băgat noutăți la Mac. Ninja Burger cu chiflă neagră. Și Samurai Burger. În armonie cu natura. Vezi ce mai sunt compatible de aici? Super cinematografic acest cadru. Mamă, a venit mâncarea. Iar aici este Marina Bay, toată splendoarea ei. Și podul ăla pe acolo pe unde merg oamenii așa la apus. Este exact ceea ce am putut să ne dorim pentru ziua de astăzi. Salutare oameni buni și frumoși, Alex aici alături de Iasmin în minunată aventură Un an cu ghiozdan. Iată ne ajung și în aeroport, în aeroportul din Kota Kinabalu. Și suntem pregătiți să avem un nou zbor astăzi. Gata, am încheiat cu expediția. Iar zburăm, ne pregătim de o nouă destinație și anume vom pleca de aici înspre Singapore. Fiți alături de noi să vedeți cam cum o să fie tot direcția asta, toată distracția. Cum ajungem acolo, eu pe Iasmin auto deja somnul, Nina mai bine s-a văzut și pe sub mască. Și sperăm că va fi un drum ușor, un drum lipsit de peripeții. Nu mai zice că așa sperăm că va fi. Și cam asta e în episodul de astăzi, să ajungem cu bine la cazare. De mâine ne vedem în Singapore. O chestiune importantă de reținut și atenție, nu vreau să intrăm în vreo polemică aici, însă pentru a ne putea îmbarca în avionul spre Singapore, clar ne-a fost solicitat și am fost întrebați de mai multe ori dacă avem 3 doze de vaccin. Ceea ce în cazul nostru se întâmplă să fie, nu am știut de la bun început de când am plecat din țară că având o călătorie mai extinsă vor fi peste tot asemenea solicitări, deci e bine că atunci când faceți călătorii în diverse zone să vă interesați cam care este legislația sau care sunt nevoile, să zicem, în această privință pentru a fi primiți. Altfel trebuia să facem test, ceea ce e ok, se putea face și test, numai că e o emoție în plus și mai ales e un cost în plus, care dacă îl acumulam la mai multe țări pe care le-am vizitat, nu ar fi dat bine, adică la portofel cu siguranță că era o gaură. Deci de-aia vă rog din suflet, când vreți să călătoriți, fie ne scrieți aici în comentarii, fie vă interesați înainte, la fel de bine cum a trebuit să completăm pentru Singapore și un PFL, să zicem așa, un formular din acela de a intra în țară. Sunt foarte rigizi, deci din ce în ce mai restrictivi. Noi facem aceste materiale pentru voi cu dorința de a vă explica cam cât de facil este să călătoriți, însă la fel de bine e foarte important să fiți conștienți, să zicem așa, de anumite lucruri la care vă expuneți atunci când nu sunteți pregătiți. Da? Și v-am spus, costurile sunt destul de mari când va fi nevoie să faceți aceste teste. Cel puțin în aeroport am înțeles că costă ceva să te testezi direct aici. Anyway, cam atât de aici, am vrut să punctez și acest aspect. Ia uitați aici ce căcăței uscați se vând la un magazin de specialități. Doamne, chiar arată. Deci chiar zici că sunt niște căcăței din aia mai mici, Dar mai de fapt mari. ăsta e castravete de mare. Da. Și ăsta nu știu, poate tot Oricum, asta. deci pe 100 de grame, ca să ne dăm seama, e 165, adică pe 180 de lei, pe 100 de grame. Și cam asta se vinde aici. Nu știu, dar sunt dubioase. Asta e 285 de lei. Dar asta ce e? Nu știu. Mama, asta este 588, deci e 600 de lei treaba asta. Ia întreabă și tu să știm ce e asta. Fish Mau. Și puiul este și aici se vinde și cuib de pasăre. Dacă n-ați văzut în vlogul din Thailanda, vă îndemnăm să vă uitați acolo, pentru că da, pentru că acolo vă arătam cam care e treaba cu specula cu cuiburile de pasăre. Ia uitați-le. Aici, astea sunt cuiburi de pasăre cu care se face supa. Și asta e păsărica săraca de la care se tâlhărește cuibul. Da, o nebunie.
640. 50 de grame. 640-50 de grame de cuib de pasăre. Eu zic să iei ca suvenir, să ducem și noi cuiva. Da, îți dai seama. Scrieți-ne dacă vreți, dați-ne Da, comentariu da. dacă vreți să vă aducem. Sau nu. Uite și aici, la fel, cuib de pasăre. Excuse me, what is this? Cucumber. Cucumber. Okay, sea cucumber. Large, small, medium. Okay, and this? Fish small. Small? Fish small. Fish small. Okay. We don't know exactly what it is. Fish. Okay, thank you. Terima kasih. După nici 2 ore aproximativ am ajuns în Singapore. Nici n-am simțit zborul, sincer. Eu da, Da? eu sunt mai sensibilă. A trecut destul de rapid, asta e cert. Suntem un pic cam flash case, că e ora 11 aproximativ. Și sperăm să ne mișcăm rapid cu imigrarea pentru a prinde și metroul spre oraș, că sperăm că ne mișcăm repejor. Hai să vedem, iată cum arată. Cam așa arată zona de immigration, acolo unde văd că se face în mare parte chiar automatizat. Sunt niște aparate. Uite, proceed to immigration clearance, proceed to submit your SGAC. Iasmin, cred că noi am completat asta deja, nu? Ei, asta e bine, că le-am completat dinainte, acel PFL, adică SGAC, și să sperăm că aici scanăm și scăpăm repejor. Ne bucurăm din nou enorm să ne vedem bagajul venit. Totul e ok. Suntem și în Singapore, zine să crezi. Nu, Până unde am ajuns. Incredibil. eu aștept să ajungem să dormim, ca mâine să ne trezim și să putem explora. Da. O să facem și Niciodată asta. ajungem într-un loc nou și să nu poți face nimic în ziua aia, știi? Așa e. Da, mergem direct să dormim. Cam Să asta. fie tot smooth and easy, mai facem o oră. Facem. Oh, Luăm n-am acum. finit Ok, ne bagă și la scanner. Ne-au omenit abia După ce le-am pus în spate, frate, și niște căpiați. Wow, cum arată pe aici aeroportul. Fabulos. Ce tare. Cu puțin noroc am prins și ultimul metrou. Arată super civilizat. Metrou aici. Cel puțin la fel de civilizat ca în București. Mă refer la modelele la noi. La marele fix ne-am încadrat. Am și... să filmezi metrou, că deja am început să-mi dau seama că au foarte multe reguli. N-ai voie să mănânci sau să bei. Da? 500 de dolari singaporezi. Mamă, dacă mă sau bei în metrou. Acum am văzut regulile aici. Deci să mănânci, să bei, mamă, e plin de amenzi aici, aia Zbinovicescu. Deci nu putem face aproape nimic. Și noi suntem obișnuiți să bem, adică noi nici nu ne gândim la chestia asta. Da? Cam jare deja. E plin de reguli pe aici. Am auzit la civilizație. Dar n-am văzut dacă ai vrut, am vrut să filmezi, dar noi metrou scrie clar că n-ai voie. Da? Da. Bine, o să fie niște cadre Dar uite ce memorabile. păram, doamne. De aici trebuie să ne dăm jos, la Chinatown. Dar sună bine și Botanic Gardens. Sună la fel de bine și Little India, să bem niște masala tea. Foarte tare linia asta albastră, cea care merge, se și numește Downtown Line. Deci noi acum pe asta stăm, pe Downtown Line. Am trebuit să o vedem și pe asta. Deci eu nu știu, metroul ăsta cred că nu are conducător, cred. Deci, vezi aici direct ce se întâmplă și eu nu înțeleg cine îl conduce, că practic eu aici sunt în capătul lui. Am trebuit să o vedem și pe asta, jur. Cine conduce metroul ăsta? Gata, m-am prins, e condus de un bombardier. Deci uite, se închide ușile. Și partea interesantă e că și în spatele lui e la fel. Transparent. Deci nu se vede de aici. Dar și în capătul altul la fel, nu e nimeni la conducerea acestui metrou. Doamne, deci eu continui să mă mir aici ca prostul. Să mă uit aici pe geam să văd cum se conduce metroul ăsta singur. Pentru că
m-am uitat mai atent, în spate la fel, e același geam, dar bine, vezi, exact, din spate merge din direcția aia. Incredibil. Și când ajunge la stație, o să vă arăt, se aliniază perfect, deci totul e la micron. Ia uitați-vă, acum ajunge în stație, acolo, pentru că în fiecare stație au producție de asta anti-căderea pietonilor a oamenilor. Vedeți, aici pe dreapta sunt niște geamuri. Și merge așa frumos, pa, pa, pam, pa, pa, pam. Și totul cred că e aliniat cu laser, cu ceva. Uf, a ajuns. Și a aliniat totul perfect. Bam, asta a fost. Mergând atâtea stații, deja m-am apucat să număr câte secunde ține automatizarea. Mi-am dat seama, deci treaba e atât de bine calculată încât când oprește, totul este la centimetru așezat, la milimetru. Deci scara și are 20 de secunde, am arătat 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 și aia a fost 20 de secunde în cap. La fiecare stație asta face. Oare sunt bolnav? Da. Am vrut să văd care e automatizarea și dacă la fiecare stație face 20 de secunde și asta e automatizarea, la 17 începe să pică și la 20 a închis ușile. Iar în continuare sunt uimit cum se conduce singură mașinăria. M-am spus, am rămas prost. Stai așa și tu zici că e film ăsta. E real. Și capătacul la fel. Bine, e și foarte liber la ora asta. Dar în orice caz, uitați-vă cum de curate. Deci nu vezi tu pe undeva scris pe aici ceva. O înjurătură la adresa unei echipe de fotbal, ceva pe aici, jucuit, spart un geam. Dar nici la noi metrou nu e așa. E bine, la ale vechi e, credem. Da, la alea vechi, vechi, dar alea vechi sunt și decorate. Sunt decorate, nu? Ia, numeri 20 de secunde cu mine? Mai avem un complet. Nu mai numărăm contatul. Trebuie să ne pregătim că la următoarea cumpărăm. La următoarea cumpărăm? Mamă, dar mie începuse să-mi placă mie aici. Ia, hai, ia. La centimetru are așezat. Ia uitați-l. La marea perfecțiune și avem 4 secunde. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 și pe aici a fost. Asta e automatizarea, ce să mai gata. Hai, cum să zice QED, over and out. Aseară am dormit pentru prima oară în viața mea la un hotel. Te-ai mai dormit până acum? La ce? La un hostel, tip capsulă. Dar nu era capsulă ăla, nu era. Nu era capsulă, ce trebuia noi să dormim, era ca în Matrix. Era ca în Matrix, ok, ăsta a fost ca într-un dulap, practic. Am dormit în dulap azi noapte. A fost prima oară în viață când am încercat treaba asta, dar a fost foarte fain. Da, prima dată când am dormit într-un hostel care avea patul dublu, era de 2 persoane. Asta era dubios. Da. Și a fost foarte tare. De ce? Pentru că avea lumini, avea ventilație, avea prize, avea cam tot ce puteai să-ți dorești. Avea lumini colorate. Da, exact, avea cu lumini colorate, foarte curat, vă spun sincer, nu mă așteptam. Avea inclusiv baie proprie și am împărțit camera cu un cuplu din Franța sau vorbitor de limbă franceză, că nu prea am apucat să vorbim. Noi când am ajuns ei dormeau deja, dar a fost odihnitor, adică ne-am făcut treaba și a fost chiar ok. Mai ales că de când am ajuns aici în Singapore, aseară, uite, ne-am oprit aici să luăm și noi o apă. Pe care încă am crumit, că e super valoroasă. Tragem de ea, oameni buni, pentru că a fost fix 10 lei o apă. Nu, 9,7. 9,7. Deci iale. Orașul arată foarte frumos, în sensul în care, se vede că el... Mai puțin șobolanul la de seară. Da, Iasmin a avut o apropiere destul de așa, ți-au trecut prin fața piciorului. Nu, mi-a trecut prin picior aproape, deci era să-l calc, era să storcoșesc un șobolan foarte mare, dar cred că nu l-aș fi storcoșit, cred că m-aș fi împiedicat de el. Da, deci, urmă. Dar povestea e că eu coleam un gândac.
Deci tu în timp ce o colei îmi gândea că era să calci un șobolan, nu? Da, asta e toată Deci povestea. asta e prima Așa oră. m-am întâlnit eu cu Singapore. La Asta a 12 fost noaptea. prima ta întâlnire din Singapore. Aici e și metroul, de unde am ajuns și a fost foarte ok și rapid de accesat. 9 lei ne-a costat pe două persoane, deci vreo 5 lei per persoană, 4,5. Dacă n-a fost o greșeală. Dacă n-a fost o greșeală. Nu 5,5, că a fost 9,99. Mai vedem și astăzi cât costă. Anyway, trebuie să mergem la bancomat acum, oprim. Mamă, mi-a adus Iasmin direct în paradisul, Aici e ok, adică în paradisul la paradisiac. Cât? Deci dacă vrei să iei 2, e mai ieftin, 4,2. Adică 4,2 însemnând că îl mulțești cu 3. Dar nu e așa de mult un croissant 7 lei, în care e super Da, scump. da, chiar sunt prețuri ok, sunt decente. Am găsit deci o bulanjerie. Suntem la bulanjerie, să vedem ce mâncăm de pe aici. Arată bine. Ia că am scos niște bani de la bancomat, frumos arată. Da, $50. azi e destul de scump. Da, arată foarte mișto, deși logo-ul ăsta singaporez. Arată așa, elegant, foarte mișto. Dar sunt mai mici decât dolarii. Da, dar îmi place și fontul ăsta. Din ăsta înmulțești cu 3 și la dolar înmulțești cu 5, cred. La dolar da. american. Frumoase bagnotele. Avem mai multe, dar am filmat-o doar pe asta. Da. Din câte am remarcat, este destul de aproape un templu budist, de unde locuiam noi, și am zis să mergem prima oară să-l vedem pe acesta. Suntem în cartierul chinezesc aici și se vede acest lucru, pentru că e foarte frumos în primul și în primul rând cum sunt clădirile desfășurate și chiar o senzație faină așa, mai ales că acum nu e atât de multă lume pe stradă, tocmai ce a plouat un pic de dimineață, e răcoare, e frumos, eu zic că e răcoare față de ce ar fi putut să fie. E cald, ia uitați, are buffet. E bine, e bine. Iasmin și-a pus masca pentru că deja de la prima oară au început pe aici mirosurile prin cartierul chinezesc. De fierturi, de porci, de chestii. Ia. Da, e frumoasă, o clădire roz. Foarte frumoase clădirile pe aici. Chiar e devenit în cartierul chinezesc. Foarte, foarte mișto e. Uite, cu scule de pescuit. Domnul a început să scoată marfa, să o afișeze aici ghiozdanele. E numai bine. Uite și asta ce frumoasă e clădirea. Super. Trebuia să mergem în direcția opusă, numai că am văzut clădirea asta din față cu floricele. Nu e de fapt, noi nu Da. avem un traseu, adică avem 5 chestii în minte. Da? Exact. Au ce drăguț și pe aici. Planul este să ne plimbăm pe străzi Hanging around, cum s-ar zice. și să facem chestii cât mai puțin costisitoare, adică, știi? Adică aruncatul cu privirea, Exact. Mișcare. mirositul de gusturi și alte activități necostisitoare, că e vorba aceea. Mâncat street food. Exact, pentru că aici problema este că e expensiv acest Singapore și tocmai de aceea n-am ales să stăm puțin de el și e și mic. Eu zic că l-acoperim în cele 24 de ore pe care vi le-am rezervat. Foarte mișto. Chinatown Heritage Center. Aici cred că seara sunt și mai multe tarabe, îți dai seama? Da, e devenit poate. Că aici e închis, aici e închis. Da, chiar foarte frumos. Și lumina asta, nu știu cum am nimerit-o noi exact. Uite cum arată pe cameră. Totul e de culoare. Astea niște desene? Da, pentru cei care au studiat limba franceză le și... știu și eu. Da, le știi? Da, știu puțin. Tintin Shop. Erau aventurile lui Tintin. Da, uite, arată aici, poate. Ce drăguț. Da, exact, și asta e magazinul. N-am mai văzut până acum nicăieri. Dar mie îmi plăceau tare mult desenele. Nu e. Ok, dar oricum arată frumos. Mi-mi plăcea de cățelul lui, nu știu dacă știi, era foarte deștept și mereu găsea soluții. Puțin. Tare. Am început să găsim și tehnologii. Vată de zahăr tehnologizată. Aici se face. Bineînțeles că noi nu o luăm acum, dar ca idee, adică mi se pare foarte fain. O iei aici și îți facem asta. O, ce frumoasă e școala asta. Seamănă cu cea de mai devreme, dar nu e aceeași. Pe colț.
Foarte frumoasă. Și iată-l și pe domnul Durian. Este de mare apreciere. Durianul uite aici. Nu știu cât o fi. Da, Iasmin nu mai poate de mirosul durianului, că miroase peste tot. Dar chiar ne bucurăm că am gustat, era să testat durianul. Vedeți în videoclipurile noastre, o să las linkul în descriere când am gustat durianul. Ce gust are, dacă merită mâncat. Nouă ne-a plăcut, sincer. Atât vă spun, un mini spoiler. Am ajuns la această intersecție și mergem tot înainte spre templu. Că ne place așa să ne bucurăm de fiecare colțișor. Domnul începe să le facă pregătire aici, e ca la Pepeni, îl bați așa un pic, vezi dacă sună gol. Îi pune, îi aranjează pe aia care sunt campionii. Și începe ziua frumos aici. Nu cred că o să taie vreunul acum, pentru că dacă îl taie, ai văzut că se pluiește. Hai să mergem, da. La câteva colțuri distanță am găsit și templul, iată-l aici este. Nu știm ce așteptări să avem, dar de arătat arată foarte bine. Super frumos. Și de în spate, Iasmin, ce drăguț este în continuare clădirile astea. Cât de colorate și frumoase sunt. Ce cadre frumoase poți să găsești aici. Popocelul ăsta așa și clădirile astea. Chiar zici că sunt din revistă. Iată în fața templului și un bonsai din acesta întortocheat. Îi merge, uite ce bine a crescut. Și e dus, e aranjat. Să continuăm. Se face și o mini ședință foto. Expresivă chiar. Super fain. Și aici, deci acolo este Chinatown Complex. Aici este templul unde văd că, culmea, se intră încălțat. Zice doar să purtăm mască, dar de intrat se intră încălțat. Deși pragul ăsta e admis, că de obicei era să te descalți, de era ideea că e așa înălțat, conform culturii. Însă se pare că aici nu. Toată lumea e încălțat. Hai! Wow, cum e ușa asta. Și parcă sunt niște ținte așa, nu știu. Da. Foarte bine. Și interesantă este și această pictură, aș putea spune, din pietre. Am mai văzut la budiști, fac asemenea aranjamente din nisip. Dar aici văd că e din pietre mai mari. Și vede foarte, foarte interesant. E grămadă de muncă presupun aici. Intrăm acum în templu și să vedem cum arată treaba, să vorbesc mai șoaptă. Un călugăr acolo care scrie ceva, nu știu de... E un călugăr aici care scrie ceva. Arată total diferit templul față de ceea ce știam noi din punct de vedere al templelor budiste. Doamne, ce frumos e și cu lămpile astea pe sus, vezi, Iasmin? Floarea asta de lotus, da. Dar el e un templu budist, n-am spus o prostie, nu? Da. Dar arată total diferit față de ce știam noi. Cum? E budist chinezesc, e cu influențe, e altceva. Doamne, ce frumos! Ia să facem așa și... Opa! Tot peretele plin așa. Și muzică aici. E mult mai bine finisat, observi, Iasmin, uite-te pe sus cum e brâul ăla. Doamne, ce frumos e. Mă bucur tare mult că am ajuns aici. Wow. Fiecare detaliu aici. Buddha care ține câte un element al înțelepciunii, probabil în mână, flora de lotus. Aici o floare de lotus cu altceva, nu-mi dare seama exact acum ce, o cheie, un șarpe
Și practic tot peretele acesta e așa. Mi s-a făcut pielea de găină cât de frumos e aici. Și continuă. Cât de frumos este și acest clopot. Gata, am prins și direcția. Este templul în care se venerează sau o fi vreo bucățică din Buddha. Trebuie să citim, da. Am venit cu lecțiile totale pregătite. Că e templul viitorului Buddha. Cum e? Viitorului Buddha. Deci zice că e vorba despre Maitreya, care e Buddha din viitor. Suntem total pe lângă, mai bine nu merge nimic, că Da. suntem nepregătiți. Ne-am prins pe colecția nepregătită. Dar ne bucurăm. Noi nu avem internet. Da, nu avem internet, nu avem nimic, suntem vai de capul nostru, dar ne place ce vedem, asta e clar. Sunt foarte plăcute aceste bețișoare pe care le prind și miros într-un mod în care efectiv îți fac ziua mai frumos. Dacă aveți mai mult timp, e fain când vezi să faci o asemenea vizită la temple. Există și asemenea momente în care poți să meditezi sau să discuți cu un călugăr. Dacă vă amintiți, ne-am făcut treaba asta în Thailanda și a fost fabulos, ceea ce vă recomandăm. Chiar e foarte fain. Deci vedeți că sunt diverse anunțuri de acest gen și în mare parte sunt și gratuite. La tot pasul, mai găsești câte o pictură, mai găsești câte ceva să-ți bucure ochiul. Foarte plăcut impresionat suntem de Singapore până acum. Asta fiind o brutărie, practic. Și iată ce s-a gândit să facă pe pereți. Hai, bagă-te și tu un cadru aici, să fim noi doi. Mamă, dar iar îmi stă părul. De ce mereu când apar la tine în vlog am părul așa și la mine în vlog mereu ară mai bine? Pentru că acum nu te-ai pregătit și acum eu m-am pregătit. Noi doi, domnul și un durian. Foarte frumoasă pictura, ne-a plăcut. Am crezut că zici că foarte frumoasă sunt eu, că mi-am desprins părul. Ești foarte frumoasă, Ioana. Razele care te scaldă în această dimineață pe chipul tău, Gingaș, sunt o minune pe acest pământ. Da, uite, Și razele și tu. Ține o bucățică de durian în mână, vezi? Asta de aici, Aha, de la băiețelul ăsta și face așa, gen, e bun, tata, e bun. e bun, tata, mi-a dat marfă de calitate. Am găsit și un templu hindu, unde ca de obicei, la această oră și oricând în general, e stare de bine, e voioșie, bate clopotul, se cântă. Noi acum oricum eram într-un spre Little India și numai bine ne-am oprit și la acest templu hindu. Acesta este un business care merită făcut într-o țară în care există turism. Cel puțin eu m-aș gândi la el dacă ar fi nevoie. Cu mașini de spălat din astea profi, peste tot. Și încolo, buf. De aici, cum sunt serviciile la spălătorile auto, așa este la moneda, frumos te-ai băgat acolo rufele, le-ai spălat, ți le-au uscat, te-ai luat și ai plecat. Și deschis 24 de ore, adică... E normal că nu ai nevoie de niciun factor uman, totul e automatizat. Adică nu ai ce să faci pe aici. Tare! Foarte frumos au fost conservate clădirile acestea clasice, peste care au venit zgârienorii. Dar ele întotdeauna cumva îți amintesc despre ce a fost orașul Singapore și păstrează vie istoria. Drăguți! Ce mă, te râzi de narator? Da. Zi, te râzi de narator? Te râzi de el? Îmi place. Îți place aici la Singapore? Nu, de tine. A, de mine? Indiferent de context, oriunde ar fi, nu? Da. Bine. Asta înseamnă o clădire vie. Da. Natură la toate etajele. Și destul de lungă, adică nu e o clădire prea scurtă. Interesante și straturile astea și îți dau senzația ca și cum ar fi rocă. Da. De care merge o poză drăguță aici, ai vină.
La fiecare colț de stradă mai vezi câte un copac din ăsta frumos crescut, adică îmi place tare mult cum a fost dezvoltată partea asta de Svirenuri în armonie cu natura. Vezi ce mai sunt copacii ăștia de aici? Chiar arată foarte bine bulevardul. Am ajuns într-un punct emblematic în care se vede în zare, îmi scapă denumirea acelei construcții cu piscina, dar mie mai mult îmi place ce văd aici, și anume o clădire cu multe geamuri colorate, cu ferestruici, care mai de care, mai interesante. Exact. Foarte interesant arată. Într-adevăr, nu prea au piste deci pe de mine asta mă enervează foarte rău. Mergi și tu pe trotuar și era să intre în mine vreo 4 bicicliști până acum. Exact. De când am ajuns de aseară. Deci așa a început totul. A intrat un biciclist în mine, un minut mai târziu ocoleam un gândac și după aia era să calc pe un șobolan. Practic așa este, asta este viața de noapte. Noi în general evităm să vizităm orașele noaptea, pentru că lucrurile sunt ciudate noaptea. Dar aseară asta a fost. Așa am ajuns. Ce interesant arată clădirea asta. Cinematografică. Asta este noul funcționar de la ANAF, respectiv de la Ministry of Finance. Ia uitați ce bine se prezintă. Nu știu exact, că încă n-a început programul. Da, nu face nimic deocamdată. Hello! Hello, Lerasin. Dar în orice caz, are el ceva funcție pe aici, care niște camere, niște chestii. Na. Roboței pe stradă. Mama, au băgat noutăți la Mac. Ninja Burger cu chiflă neagră. Oh, și Samurai Burger. Și le-a băgat acum 2 zile. Acum 2 zile, da. E fresh, de pe 13 octombrie. Veniți în Singapore să mâncați Ninja Burger și Samurai Burger. Acum la McDonald's. Pentru pasionații de gaming și nu numai, stand mare la Razer. Oh my god, ce e aici. Au pus mine, ia cum arăt. Ia. Arăt Foarte mișto sunt. Făcut că sunt foarte mișto, ia. Stai să-ți fac o poză. Ia uite așa, băieții, ce scule, ce sunete, ce... Pentru pasionații de gaming e ce trebuie aici. Ia uite-te azi bine aici, ce de scule, ce de treburi. Ia și aici. Ce carcasă de bună. Da? Ne rodă curiozitatea să vedem cam care sunt prețurile aici în Singapore la McDonald's. Și de exemplu, hai să luăm Popular. Uite, de exemplu un... Păi nu, mă uitam, vreau un Big Mac sau ceva clasic. Tu ăsta. Aha, deci ăsta de exemplu e 70 de lei. 2 meniuri mari. 2 meniuri mari Ninja. Ia și un Big Mac. Iau așa, cartofi cu seaweed. Cartofi cu... Da, tare. Cu alge. Cu alge. Ok. Și ce băuturi păstele? Nu, poți să alegi orice băutură. Ai ceva băuturi? Caramel frappe. Aici, nu? Ia. Da, tare. Cu 0,80 am pus să fac. Ok. Așa. Bun. Și ia, dă-l un Big Mac, să vedem așa ca să avem o comparație. Un Big Mac, dacă există, dar cred că peste tot în lumea asta ar trebui să existe Big Mac-uri. Ia. 6. Deci e 6, dai meniu? Nu, e doar ăsta. Dacă vrei meniu, Ia, meniu. e 7,75. 7,75, facem un post, facem calcul cât înseamnă. Deci înseamnă vreo 27 de lei meniu. Meniu mediu. Mediu. Și ăsta la altul bate spre 30. Da. E mai scump, zic eu. Nu mă știu exact. La noi, Mai dar... scump decât în România, da. Da, e mai scump. Pentru Singapore tot e un budget meal. Da, Dacă e un... vrei să mănânci fast food. Da, altfel da. cred că găsim ceva și mai ieftin. Da, o să vedem ce văzut, găsim prin Little pe India. la Tarabe cu street food găsești la 5 pui cu orez, cu chestii Da, de da, genul. da. Deci mecul pentru noi e destul de scump, sincer, aici. Dar arată bine, oricum. Adică e curat, e frumos, e cum trebuie. Vedem ce găsim. Interesante. Da, și au chestii interesante față de ce era Malaezia. Ce Ia uite, am găsit găină sălbatică în aici. Găină singaporeză. Da. Ce-o fi cu ea? E puțin speriată, cred că. Da. Să o ajutăm să coboare? Nu, știe ea.
Pare așa, care cu asta într-o parte. Sau o fi cocoș. Și cred că e cocoș mai degrabă. Cum îți dai seama? Nu știu. Scrieți-ne și nouă în comentarii, că noi am... Seamănă cu o găină, sincer. Seamănă cu găină, dar poate fi cocoș. Nu Hai e să vedem că cocoș, face e cu găină. curigul. Sigur e găină, dar... Ok. E găină mai ciupurită. Noi venisem de fapt să vedem construcția asta de aici. Și ne-am deturnat cu găina. Ne-a dat cu găina, exact. Nu? Poate acum că nu ne mai vede lângă ea. Da. Își ia curaj. Foarte frumoase sunt aceste clădiri. Peste tot. A, e școala de drept? Da, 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 da. Ia uite cum ies copiii. Copiii de la dreptul. Băiatul ăsta, zici că are 12 ani. Da. Studiază dreptul, e o minte briliantă. Da, da, uite, hai să ne uităm un pic la ei. Păi par cu minței, mă, uite-te la ei așa. Nu prea vezi că cu zgolănie, cu Da, dar nu știu șmecherie, ce cu clasă sunt. Porschele parcat aici în față. N-are niciunul ce să etaleze. Poate l-au parcat, Poate dar nu l-au- știu și nu parcare. Poate l-au la subterana. Dar par cu minței așa. Nu l-au bani. Au bani, dar nu etalează, nu vezi? Nu ai văzut un Gucci, n-ai văzut nimic pe ei. Păi da, du-te la noi, la Român-Americană sau la alte facultăți din astea de prestigiu. Să vezi Eu zic acolo. că au, deci cum pare că o să apară un Gucci în următoarele 2 minute, că mereu când tu zici e curat. Uite, păi să fata aia nu vezi, are Gucci ea? Are? Nu știu. Nu știu. Nu vezi? Nu. Mă simt ca o pedofilă. Deci că stăm și ne vorbim la oameni în fața școlii și ne uităm așa foarte atenți. Da, ok. Să abandonăm ideea. Dar în orice caz am vrut și noi să vedem cum arată studenții din Singapore, cum își etalează bunurile. Dar pare că sunt destul de ordinary, ca să zic așa. Și aici e probabil cafeneaua facultății. O minunăție. Muzeul Național din Singapore, o clădire superbisimă, în care noi nu o să avem timp să intrăm, din păcate, că suntem pe repede înainte, însă am vrut să o surprind aici în cadru, foarte frumos este. Și în parcarea căreia este și acest copac, uitați-vă cât de minunat. Dar și cu ce muzeu seamănă? Cu ce e bine? Cu Muzeul de Artă din Craiova. Ia Așa mi uite. se pare. Da? Și ele e alb, dar nu mai țin minte altceva. Ah, ok. Parcă seamănă. Da. O completare foarte frumoasă. Aici la fel sunt niște Am și un cuvânt de spus. Ai avut un cuvânt de spus, vis-a-vis sunt iarăși clădiri frumoase, așa, împreună cu natura. Vezi copacul ăsta de dreapta? Da. Da, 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 deci la tot pasul e ceva care să-ți bucure ochii aici în Singapore. Da, uite, au expoziție aici cu jocuri sau, mă rog, everyday technology that change our lives din anii 70. Dar nu mai e, s-a terminat. A, s-a terminat. A, Dar ba nu, oricum- ba nu, nu s-a da? terminat, e până pe 30 Anyway, dar octombrie. frumos benul, asta mi-a plăcut. Tare. Până pe 30 octombrie poți prinde. Am venit să ne luăm o cafea, dar ia uite așa aici, School of Economics, School of Computing and Information Systems 2. Aici se face treaba aia complexă. Computing și Information Systems. Îmi place că vedem cum arată pe aici zona. Cum e, iubito? Sunt mai bune prețurile la studenți aici? Cred că sunt mai bune, dar nu vreau să-mi iau de aici. Nu. Bine. Adică și asta e nouă, deci îți face aici mâncare. Deci altă burger, nu mai au nimic. Ok, nu mai au nimic de acord, dar uite-te și tu, să facea mâncare caldă direct la Dar uite fructe, aici mergea fructe. vending machine. Ia uite Eu că... mă uit că sucul ăla de portocal e super bun. Dar parcă în Japonia ai citit că sunt cele mai multe, nu? Da, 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 în japonez. Fiți pe fază că poate nu știm ce urmează. Sucuri de Ah, fructe. sunt sucuri făcute deja. Deci, Am luat un suc de la un storcător de ăsta automat de pe șosea de aici, că s-a făcut poftă. Și mamă, cât de bun e. E super dulce și bun. Doamne, doamne. și are gust fix cum ți-l faci tu pe la acasă, stors așa, Da. proaspăt. Și e doar 2, adică e vreo 6 lei. 6 lei. Hai că merge, ce să zice. Bun. Am trăit să o văd și pe asta. Ia uitați la fiecare etaj al acestei clădiri cum este expusă o colecție de mașini. Cu marea mențiune că sunt mașini din câte se poate vedea. S-a îngherat reclama aia, nu ne scrie cu bulgăre, ai văzut? Nu. Ma. Deci sunt mașini reale. Deci nu sunt machete. Și uite, un Ferrari, nu cred că Testarossa sau nu știu cum se numește. Da, eu vreau pe aia de sus, a patra de sus. Deci aia galbenă, nu aia albă, nu aia roșie, nu aia.
ce să mai face? Am trăit v-am spus să o văd și pe asta, ce mișto arată clădirea asta. Deci pe aia vrei tu, nu? Hai să mergem la... Luăm două. Să fie și... Dar tu vrei tu una, nu putem să Păi- vrei amândoi. Luăm două ca să ai și piese de rezervă. Că cu una nu-i treabă. Reclama asta mi se pare genială și 3D cum arată, uite cum se împrăște pe vede. Deci acum am înțeles, asta e un fel de turn cu reclamă din asta 3D pe colț. Poate mașinile nu există 3D. Mașini de parc foarte reale. Dar panoul ăsta publicitar mi se pare foarte cool. Pentru că vezi, el când te uiți pare că e plat. Deci tot ceea ce noi vedem pare plat, dar de fapt e înconjurat după colțul clădirii. Asta mi se pare cel mai tare. Foarte, foarte tare tehnologia. Uite, ia, reclama cu perea. Din unghiul ăsta se mai vede un pic, dar uite, vezi, e 3D și deși noi ne uităm după colț. Vezi? Bam! Probabil că v-ați prins până acum din filmările noastre că nouă ne place India, Little India sau orice ține de India. Încă n-am ajuns. Mâncare indiană și masala tea. Exact, încă n-am ajuns în India, dar ne place să vizităm zonele care sunt din această amplasare, să zicem așa. Și după ceva drum am ajuns în acest cartier, care fix așa se numește Little India. Are you ready? Yes. Let's go and see. Ceva, uite, o să căutăm pe net să vedem care a fost treaba, că sigur e ceva. Iar aici cartierul se pare că este cu ce ne place nouă, adică e colorat, exact. Iar noi am venit aici în principal să vizităm, dar la fel de bine să și mâncăm. Pentru că suntem salivânzi la gândul unui roti, a unui masala tea și ce mai au ei bun pe aici. Deci suntem dornici să gustăm. Foarte, foarte frumos arată tot acest bulevard, care a fost decorat pentru ceva festival. Nu știm dacă încă mai e sau nu. Vedem că sunt o grămadă de biciclete pe aici, pe zonă. Și putem să zicem că ne simțim, n-am fost, v-am spus acum în India, ne simțim un pic așa ca pe acolo. Magazine peste tot indiene și tot felul de alte accesorii. Cât de frumos poate fi în Little India, muzica aici, miroase de sare nasul din loc. Albinele sunt fericite. Uite-te și cum e o pată de culoare toată zona asta. Bucurie, bucurie. Foarte mișto. Da, locuri sunt pentru flori, pentru temple. Astea ce sunt? Frunze de cări? Nu cred că sunt. Da. Uite-te, știu câte flori au oamenii ăștia pe aici. A adus marfă proaspătă. Ia să vedem că am găsit aici un personaj, un domn care îmi plătește. Trebuie să nu uite o albină de asta în gură. Uitați ce bine se mișcă pe mâini. Bam, leagă acolo floricelele. Probabil. Am făcut o ghirlandă cât ai zice pește. Oh, thank you very much. Thank you. Uite, mi-a dat și o floricică. Too kind. Thank you. Ia uite, Iasmin, ce mi-a dat domnul pentru tine, ia. Dar din daie se face rai. Exact. Yay! Domnul a fost Thank you. Ai văzut ce de treabă a fost domnul? Ne place aici la Little India. Sunt oameni blânzi. Ne încurajează să mergem poate și în India. Această Little India. Mamă, dar uite cât de mare este. Da, marfă, marfă. Ce muncă! Deci ei se joacă toată ziua cu florile. Cum ne place nouă, ne-am pus la un restaurant unde e cu coadă și să vedem cum va fi în interior. E mare înghesuială aici la ora prânzului, e ceva de nu se poate de câtă lume e. Însă pare că este un restaurant bine cotat, nu știm exact cam care sunt prețurile. O să vedem imediat.
Wow, deci câte mâncare pe aici, uite ce au domnii ăștia prin mâncare, bă, frate. Wow, wow, Iasmin, unde m-ai adus aici? Very good. Uite ce mâncă domnii aici, uite, cu fasole, cu năut, cu toată nebunia. Mamă, a venit mâncarea. Nu știu dacă e ce am comandat, dar arată foarte bine. Dar cred că mai trebuie să vine ceva, nu? Da, normal, completită și masala tine. Wow, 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 wow. Ce bine arată. Vai, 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 ce a mai venit aici. Iasmin, Iasmin, iubita mea, ce mâncăruri minunate. Avem aici și ceai, masala tine, o jumătate l-au vărsat pe lângă, cred că o să vedem așa. Deci, un adevărat festin culinar. Deliciu. Mamă, și cum arată. Am gustat din clădita asta de aici. E cu cartofi. E bună? E super bună, cu cartofi, cu tot felul de mirodenii. Este ceva de nu pot să descrii, cu cubea pe cel bun. Wow! Se vede și Dacă la e... mine? Foarte bun. Clădita, după cum se vede că am stopit-o aici așa, are o textură exact așa, ca o clătită convențională, să spunem, dar are un fel de dovleac în interior. Din linte, exact. Și dacă o pui un pic așa și un pic de zeamă din asta, e magia zilei. De nu se poate. La tine cum e? Bun? Nici nu mai poți să vorbești. Îmi place, e foame. Masala tea este oficial băutura noastră preferată. Nu știu ce o să ne facem când vom ajunge acasă. Disperați suntem după aia. Cea mai bună băutură. Și ca să vă imaginați, tot ce avem aici și aici, în farfurie, a costat 20, adică exact cât erau alea două meniuri de la Mac. Dar nu se compară. Adică să merg de Dumnezeu. Bine, scuzați acest șervețel inestetic, dar care per 20 pentru câtă mâncare e aici, de-aia ne place nouă să mâncăm la indian, pentru că te saturi, te saturi și mănânci pe destulate. Și e și clean așa, adică la chinezesc au tot felul de fierturi de nu știu. Asta e și vegetarian. E și vegetarian, dar nu-i vorba numai de asta, dar e o mâncare care se așează ușor. Asta e ideea. Am făcut schimb de locuri și am ajuns la porția Iasminei. Care pare doar puțin șifonată. Da, pare că te-ai jucat un pic așa cu ea. La mine mâncat. aici a fost senzația zilei, spun. De sosurile alea, vezi cum sunt, ceva de nu se poate spune. Am mâncat jumătate, dar într-adevăr super sățios. Iar tu dacă de aici ai mâncat și te-ai săturat, îți dai seama. Masala tea după picant, vezi toate gusturile. Da. Te unge pe gât. Ți-am privit toate gusturile. Da. E cumva... E acea băutură pe care vrei să o bei după ce ce mănânci atâta picant, nu? Nu, pentru că tot îți aumentează simțul de picanță, știi? Ți-l fixează. Da, nu știu, simți mai intens ceva. Da, foarte. Bun. Am gustat din toate. Aici e un fel de curry. Aici e ceva foarte dulce. Nu știu exact care e treaba. Nu-mi dau seama, vă spun sincer, dar e ceva... E cu nuci. Nuci, cu ceva foarte dulce. Nici că e colivie lichidă. Colivă. Nu mai știu să vorbesc. Colivă lichidă. Orezul ăsta e bun și picant. Aici sunt niște, nici nu știu ce. Nu știu, par a fi niște tempe, tofu, habar n-am. Foarte gustoase. Da, am gustat. Aici are și un fel de curry cu legume și asta este o zeamă de fel de cucos. Nu, e cu iaurt. Cu iaurt, pardon. Da, e cu iaurt, foarte fresh. Cu ceapă și castravete. O să niște tzatziki, așa poate despre tzatziki. Și 2-3 feluri de lipi. Un festin. Doamne, deci trag de aici, am venit super înfometat. Nu reușesc să termin. Mai aveam un pic de desert. Aproape am terminat și porția Iasminei. Și atât a mai rămas încă. Deci super mult. Pe principiu, dacă ți-e foame, vine la indian. Aici este mâncarea aia multă și bună. Mamă, deci cred că o să-mi iau un pat aici, să stau vreo jumătate de oră să revin. Ei, glumesc, nu e, că oricum nu avem prea multe ore. V-am zis că astăzi ne stăm și cam atât plecăm. Dar în orice caz, am mâncat ca spart. După masă savuroasă, mai întâi și un desert.
Am înțeles că se numește payasam, dacă bine am înțeles. Maybe. Și are, dacă vă uitați așa o zeamă, v-am zis lichidă, zici că este cu olivă. Zeamă lichidă. Mă rog, ai înțeles. Așa. O zeamă și zici că este cu olivă, așa are gustul. Dar înăuntru zici că are niște icre galbene, cam așa arată. Da, nu știu ce sunt. Și are ștăiței și cajun. Payasam. Trebuie să facem și acasă. Eu aici mai fi pus și un pic de scorțișoară. Dar poate are. E mică, dar fășneață. Deci e aici super gust. Uite ce frumos domnul aici face partea frumoasă de clăitorie. Acolo de stradă, s-a pus cu mașina aici, baba bim. Nici nu știu ce o face. Cred că face un tricou acum sau taie, îl face mai scurt. Ceva de genul ăsta. Ia uite. Peștișorul magic. Da, ți-au ochii ce e aici. Un magazin cu tot felul de bâlcigării. Pe aici, uite, deserturi. Cred că mai merge o masala așa la pachet. On the go. On the way. Aici bijouri din alea așa, fistichii. Nu te plictisești, deci noi, vă spun sincer, Singapore e foarte frumos, e perla cel puțin a Malaeziei, ca să nu spun a Asiei. Este un oraș fabulos de frumos, totul e minunat. Dar de câte ori ajungem în zonele astea ale indienilor, e o bucurie a ochiului, vă spun. Repet expresia asta, că asta e ideea. Peste tot pe unde ți arunci ochii, vezi ceva, vezi o chestie, ba o muzică, l-ați văzut pe la mai devreme domnul ăla cu mașina și o pusese pe stradă, mai costea ceva, mai făcea un alta. O peche ochelari la 6 lei, nu te plictisești, n-ai cum. Uite și prin vitrine pe aici ce modă aici. Great sale înseamnă mare discount. Mare discount, mare vânzare. Dar uite și cu turban din ăsta așa pe cap. Că se văd multe reflexii. Ce vorbești, mă, frate? Au toate... Zici că sunt direct din studiourile de producție, de filmare. Fierți pe aur. Și sunt o tonă de magazine astea pe unde poți să cumperi nu argint, nu platină, nu nimic. Aur peste tot. Și nu se putea să fie Little India fără un templu hindu. Frumos, văzut așa de vis-a-vis. Noi ne continuăm plimbarea pe aici, pe zonele acestea în care nu te saturi să vezi toate zăpăcele pe care le au ei pe aici. Iarăși flori. Bun. Uite, deja le-ai găsit, nu? Dar e închis la ora asta. Asta e treaba, cred că în timpul zilei e închis. Cred că aici seara deja începe să fie o mare vâlvătă. Cred că mult mai mare decât acum ziua, când orologiul bate spre ora 2 și e cam cald. Ce cald, e soare, Da. Eu ți-am zis că la ora 12:01 când am venit noi, bine că nu plouase foarte tare. Era vremea așa. Acum a început să... acum am putea merge să vedem cartierul ăla de la Îngățit. Da. Și după să mergem poate într-un mall ca să stăm la răcoare. Da. Hai să ne protejăm că ne-a căpiat soarele. Ce moschee frumoasă, exact așa, la un colț de stradă. Nici mă așteptam, am luat prin surprindere. Ce frumusețe! De ce credeți că avem noi șansa de a vedea toate aceste lucruri? Pentru că mergem pe jos, cred că avem mai bine de 10 km deja făcuți, poate și mai mult de atât. Și de fapt cam asta înseamnă să explorezi din oraș, să mergi o grămadă pe jos. N-am luat autobuz, n-am luat nimic. Ceea ce de multe ori e foarte greu, pentru că e căldura de nu se poate. Dar nu se înțelege că ne plângem, ci așa ne place nouă. Să mergem cu aparatul la gât, cu localnicii, cu mers prin toate locurile prin care putem să ajungem și practic doar așa putem să explorăm fiecare colțișor Camera așa, al cred unui că oraș. te filmezi pe ei, că mi se pare super Caterinca. Da. Ar trebui să ții odată așa și chiar să-i filmezi pe ei, că poate unii tot să se creadă că te filmezi pe tine Da, și atunci o să ai niște imagini. Că eu trag mai practic cu autentice. telefonul cu front camera și unii oameni cred Dar că... știi că mulți îți făceau cu mâna la camere, știi? Dar... Cred că îi filmezi pe ei. Da. E destul de confusing. Poate o să ne luăm la un moment dat și un action camera, ceva să fie mai larg, mai Dacă wide. se uită mai mulți oameni la canalul nostru și ne dau subscribe și ne susțin,
poate să crească canalul și după să fim mai profi. În spatele acelei moschei superbe este Arab Street, mi-a zis Iasmin acum că așa se numește. Și deci avem ocazia să vedem o grămadă de, să spunem așa, magazine, dar lucruri din cultura arabă. Avem moscheea aici și în spatele ei sunt aceste străduțe, unde evident că am ajuns întâmplător. Dai seama că dacă iei autobuzul, N-ai dacă cum. voiam să ajungem din Little India, unde mergem acum și luăm autobuzul sau metroul, De la tezi, de la tezi. tot ce era pe drum între ele. Și orice ghid care face un tur într-un oraș te va lua pe repede înainte, adică n-ai timp așa să simți locurile. Nouă de aceea ne place să mergem noi, să le vedem așa la picioruși, ceea ce vă recomandăm. Luați-o la picior, e mai greu într-adevăr, se căpiază drumul, toate cele, dar merită. A, da? Ah, bravo, deci suntem acolo unde ne-am propus. Super, super. Și ne plimbăm pe aici. Ah, mișto, hai să ne plimbăm. De ce fac pe fetele pozele? Ia să vedem. De ce își face toată lumea poza aici? Ia. Ai, uite de aia, că uite, cadrul ăsta frumos. Super cinematografic acest cadru. Ia uitați-vă cât de frumoasă este strada aceasta, cât de frumoasă este moscheea din Zare. Palmiere ăștia care pur și simplu parcă sunt puși aici cu mâna, să zic așa, să arate totul atât de frumos. Și dacă ne plimbăm așa, avem o senzație de, zici că suntem pe un platou de filmare. Ne place enorm de mult această stradă, iar peisajul te lasă fără suflare, adică o să mă opresc aici și o să las doar un pic să vorbească de la sine imaginile, că am și o muzică pe fundal. Ia uitați așa. O altă străduță, o altă surpriză. Cât de frumoasă este această pictură, acest graffiti, acest street art pe acest perete. Și nu se oprește. Și aici avem pe cineva, și aici, o întreagă poveste. De acolo de sus se toarnă laptele. Foarte drăguț. Și uite ce frumos arată acest pasaj. Am făcut astăzi, cred că 25.000 de kilometri, cred că am făcut astăzi. 25.000 de kilometri Am făcut 25.000 de kilometri, cam cu cât se ia un Volkswagen Golf 5 din Germania de la bătrânica aia, care a mers chiar doar până la piață. Am crăpat cât am mers azi. Cum arată clădirile alea în Zare, așa curbate. Foarte tare. E, da. Mai avem un pic și ajungem la următoarea destinație. Și sperăm că o să ne iasă toată treaba, că și după aceea trebuie să mergem să luăm și bagajele, să ajungem și la aeroport. Unde să stăm și o grămadă. Mamă, deci am făcut astăzi. Și aeroportul. Eu, cât timp tu lucrezi, eu să stau, să mă plimb pe acolo, căci că-s distracții. De-abia știu să mă distrez în aeroport. Deci am făcut astăzi vizitare viteză. Am făcut Singapore într-o singură zi. Suntem, Deci în 24 de ore. unde suntem, Gălu? Că nu mai putem să mergem. Gălu, bagă pe hartă! S-a înfundat drum. Cred că vlogul de astăzi o să se numească Singapore văzut în mai puțin de 12 ore. La picior! Ești pe autostradă. Ești pe autostradă acum, dar partea bună e că pe autostradă au trotuar. Așa ceva mai rar? De aici de pe podul putem vedea și pe marina de la Băi. Putem vedea și ceilalți gârienori. O priveliște minunată. Dar ce e stadion? Cred că e stadion ceva. Foarte mișto să vede de aici orașul. Roata aici pe stânga. Suntem în mijlocul atracțiilor. Se vede mișto de pe podul ăsta. Da, chiar se vede foarte mișto. Poți să vezi și apusul de pe podul ăsta. Da, E gratis. e bun chiar, nu? Da. Ia uite. Ia, ne apropiem așa să vedem o bucățică de Sorel. Și 1, 2, 3, magie! Frumos! Da, oameni cu bicicletele pe autostradă, cred că-s de-ai noștri. Au ratat momentul. Acolo se vede și portul. Iar noi ne îndreptăm acum Spre super copaci. spre Super Copaci. Ia uite-i! Uite, sunt oameni acolo pe super copaci, așa pare.
Aha. Oamenii de pe Super Copaci. Super oameni. Iar aici este Marina Bay, toată splendoarea ei. Uite, acolo. La Frumos. pus. Foarte frumos se vede. Deci acolo sunt scaunele unde oamenii își iau locurile pentru Revelion. Aici este desfășurarea din Marina Bay, unde se vor trage artificiile. Deci ăsta e locul de show, mega show de Revelion. Marina Bay, în toată splendoarea ei. Frumos se vede de aici pe pod. Marina Bay. Am ajuns în parcul în care ne-am propus să fim. Oamenii aleargă, oamenii fac sport, oamenii cântă la anumite instrumente muzicale. Uite ce frumos. Ce tare. Da, o să cânti aici, vin. Ai acolo partitura. Foarte frumos. Păcat că noi n-avem. N-avem timp, dar ne bucurăm de ce vedem. Parcul este grandios, de frumos. Pentru că noi astăzi am făcut vizitat viteză. Noua probă turistică, noua probă olimpică, vizitat viteză. Asta am reușit noi să facem. Filmăm tot ce putem ca să avem și noi cum să revedem în cazul în care mai uităm. Și parcul acesta, clar, este foarte, foarte frumos. Uite. Mai foarte activ. Da. Este și ora la care s-a lăsat căldura. Și acum e momentul. Și în zare, evident, vedem super copaci. Zici că-s de pe altă lume aici. Și am ajuns unde ne-am propus. La Super Tree Groove. Asta mi-mi pare parcă ar fi așa, zici că e eveniment de muzică techno. Da. Nu? Dar chiar ar fi mișto să țin aici. Ar fi foarte tare. Uite ce mișto e și scrisul ăsta în cadru, așa, uite cum arată, se încadrează la marele fix. Bam! Bam! Uite aici unde am ajuns, Iasmin, hai că-s după tine, nu te perturba. Hai grijă la scări, să ne prăpădim. Foarte mișto arată copacii ăștia aici. Și în câte văd poți să și urci pe ei. Sunt așa fabuloși. Și podul ăla pe acolo pe unde merg oamenii așa la apus este exact ceea ce am putut să ne dorim pentru ziua de astăzi. Foarte frumos. Minunat. Toată lumea s-a adunat aici în această piațetă pentru că în curând va începe spectacolul de lumini. Și abia așteptăm să vedem ce va însemna acest spectacol de lumini. Oameni buni și frumoși, astăzi ați asistat la speed visiting, cum am zis noi, adică am putut să vedem ce a contat și ce a fost mai frumos din orașul Singapore în mai puțin de 12 ore. Suntem leșinați, suntem obosiți maxim. Mai poți. Eu am avut și de cărat după mine toată ziua ghiozdanocul ăsta cu sculele, cu tot ce avem noi important. Are vreo 15 kg lejer. Și am ales să ne închidem ziua aici, în acest parc, unde vom vedea un spectacol de lumini. Câte am înțeles, va fi chiar unul foarte fain. Sperăm să nu ne dezamăgească. Dar oricum locul e superb. Locul este clar superb. Singapore poate fi vizitat într-o zi, 2, 3, 5, 7. Eu zic că are multe să ne arate. Noi am făcut-o în mai puțin de 12 ore pentru că o să vedeți, urmează să mergem într-o țară care n-a mai fost vizitată de niciun turist de mai bine de 2 ani. A fost închisă poate complet. Aproape 3 ani. Poate aproape 3, aproape 3, da, de când toată nebunia asta cu pandemia s-a întâmplat. Deci fiți pe fază că urmează niște materiale, zicem noi, super faine. Până atunci o să revenim cu niște cadre de la spectacolul de aici. Și cam asta e, ne cam grăbim după aceea la aeroport, că avem un avion de prins și noi ne bucurăm tare mult că în aceste 12 ore pe care le-am petrecut în Singapore am reușit să vedem atât de multe lucruri și suntem fericiți, ce să mai. Nu uitați să dați și un sub.
urmele lui Backpack Your Life și am venit în Japonia. Mă distrează în primul rând că avem plastic de ăsta care ne separă și pe noi între noi. Cred că am străpit eu curat. Vreau să vă arăt pasiunea japonezilor pentru toalete. Uitați-vă câte butoane pot să le. Am ajuns și pe o stradă de tip Shopping Street. Aici zici că e săptămâna modei, dacă vă uitați, uite și turistul, cam așa și putea arăta și eu cu tricou cu Borneo. Și în stânga este localnicul. Ia uitați ce am mai găsit, Iasmin, aici ce piesă de la Gucci.